Frumoasă alcătuire pământească, ce răpești între umbre și lumini scânteirile alcătuirii cerești, când florile tale strălucitoare se iau la întrecere cu stelele ca număr. Fascinantă împreunare de elemente, tu, lume, cu munți trăsnete, mări și vânturi, cu vânturi care poartă solemnele corăbii pe mări și oceane, unde zboară uneori cârduri de pești, cu trăsnete, când oarbă mânia focului îți aduce lumina, căci tu ești o veșnică înfruntare, monstru de foc și aer, de pământ și ape. Tu, care veșnic schimbătoare, ești făurăria universului, tu, prima minune fără de pereche, tu, lume, ce te naști asemeni păsării Fenix din propria-ți cenușe, lume! Cine mă cheamă, cine-mi dă aripi ca să ies din adâncurile sălbatice ale acestui glob care mă ascunde? Eu, părintele, autorul și stăpânul tău. Un suspin al glasului meu, o mișcare a mâinii mele te trezesc la viață și splămădesc materia întunecată. Și ce-mi poruncești, ce dorești de la mine? Pentru că sunt autorul tău, iar tu ești plăsmuirea mea, te fac părtașa unui gând nemaipomenit ce mi-a trecut prin minte. Vreau să organizez o serbare eu însumi cu puterile mele, de vreme ce marea natură organizează serbări doar într-o slăvire a măreției mele. Și cum cel mai mult înveselește și distrează un spectacol bun, iar viața omenească e ea însăși un spectacol, să fie o comedie, spectacolul pe care cerul îl va privi azi în teatrul tău. Și dacă sunt autor și organizez un spectacol, e obligatoriu ca el să fie jucat de compania mea. Și fiindcă eu, dintre toate viețuitoarele bune ale acestui pământ, i-am ales doar pe oameni să-mi țină companie, căci sunt plămădiți după chipul și asemănarea mea, ei vor juca cel mai bine această piesă pe scena marelui teatru al lumii. Eu îi voi distribui pe fiecare în rolul cel mai potrivit, iar tu, lume, vei fabrica decoruri, costume și găteli care din bâșbâiala haosului primitiv se devină forme clare și bine desenate. Și astfel, într-o clipă, vom deveni eu, autorul, tu, teatrul, și oamenii, actorii. Autorul meu generos, de-a cărui putere și cuvânt ascultă tot și toate, pentru ca pe scena mea să poată juca oamenii și să pot pregăti pentru fiecare cele trebuincioase rolului său. Și fiindcă e mai plăcut și mai frumos să nu vezi scena înainte de a nu fi gata personajele și decorurile, eu o să o ascund toată privirii cu un văl negru, ca o cortină, să fie un haos unde nu se deslușește nimic. Când această negură se va ridica, se vor aprinde doi aștri, unul divin lămpaș al zilei, celălalt palid felinar al nopții, iar la lumina lor vor sclipi mii de diamante menite să arunce văpăi de viață pe fruntea nopții. În primul act, simplu și nevinovat, nod al marii legi a firii, se va ivi o grădină prea frumoasă, cu un fundal care îi va da o perspectivă atât de măiastră, încât te vei întreba cum de-a izbutit natura atât de lipsită de învățătură să zugrăvească o pânză atât de minunată.
flori abia ivindu-se din bobocilor trandafirii, copaci încărcați de fructe gustoase, dacă șarpele invidiei nu le va fi înveninat încă. Acolo unde va fi nevoie de munți înalți și văi adânci, vor fi munți și văi, iar eu, cu pricepere și șiretenie, săpând șanțuri în pământ, voi purta prin ele brațe de mare și voi face râuri. Vei vedea cum întemeiezi republici, ridic orașe și înalți casteli. Și când pământul va osteni sub greutatea lor, voi schimba brusc decorul, fiindcă totul va fi acoperit de o nesfârșită ploaie înverșunată. Potopul! Va apare o întindere uriașă de ape, acoperită de nori unduitori, ce va fi brăzdată de o corabie, purtând în pântecele ei oameni, păsări și animale. Iar când pe cer se va ivi în semn de pace un curcubeu, valurile toate se vor potoli, ascultând de marea lege a firii, și vor face loc spinării pământului, care, scuturându-și blestemul, își va arăta ție, autorule, chipul său încă firav și umil. Odată sfârșit primul act, va începe pe dată cel de-al doilea, cel al legii scrise, pentru care voi încerca să fac decoruri mai bogate, căci pentru a ajunge să cunoască această lege, evreii vor porni din Egipt și vor străbate fără să se ude apele Mării Roșii. Parcă văd cum le voi lumina deșertul cu 2 stâlpi de foc, înainte ca ei să ajungă pe meleagul făgăduit. Pentru a aduce legea, Moise va fi purtat de un nor spre un munte înalt. Acest al doilea act se va sfârși cu o înfricoșătoare eclipsă. Se vor scutura munții și zidurile vor înnebuni, transformându-se în jalnice ruine. Al treilea act va înfățișa minuni și mai mari, pentru că multe sunt miracolele legii iertării. Și astfel oamenii vor împărți în 3 acte, 3 legi și un singur statut cele 3 vârste ale lumii, până când, în cel din urmă episod, pentru ca focul să nu lipsească din serbarea noastră, un trăsnet lucitor va cădea peste măreața scenă, acoperind-o cu vâlvătăi de flăcări. Și acest prăpăd va fi sfârșitul meu, sfârșitul lumii. Dar fie ca acest tablou să se amâne atât de mult, încât să n-apuce să-l vadă niciodată veacurile viitoare. Și acum totul pe scenă este pregătit. Iată, suntem gata, mărite autor. În privința costumelor, nu mă îndoiesc că le ai în minte, pentru că în mintea ta toți oamenii, încă înainte de a se naște, își au rolul lor bine stabilit, astfel încât nimeni să nu se poată plânge că n-are tot ce-i trebuie ca să joace bine rolul ce i l-ai hărăzit. Și acum veniți, muritori, veniți în fața divinului autor să vă primiți rolurile, să vă costumați și să începeți spectacolul pe scena marelui teatru al lumii. Am venit să-ți dăm ascultare ție, care ești creatorul nostru, și nu a fost nevoie să ne naștem pentru a ne afla în fața ta. Nu avem nici suflet, nici simțuri, nici putere, nici viață, nici judecată. Suntem doar țărână la picioarele tale. Suflă dar asupra acestei țărâni ca să ne putem juca piesa. Nu existăm decât în mintea ta. Nu avem suflet, nu trăim
Nu simțim nici cu sufletul, nici cu trupul și nu ne bucurăm nici de bine, nici de rău. Dar dacă acum e să pășim în lume, ca să ne jucăm cu toții rolurile, le poți distribui, pentru că, într-o astfel de împrejurare, nu avem putința să ne alegem singuri rolurile, ci doar felul în care le vom juca. Stăpâne, creator al meu, pe care îl cunosc începând de azi, am venit să-ți ascult porunca, deoarece mâinile tale m-au plămărit și fiindcă numai tu știi ce rol îmi poți da. Dacă îmi voi greși rolul și nu-l voi juca bine, nu o să mă pot plânge decât de mine însumi, nu de rolul pe care mi l-ai dat. Eu știu prea bine că dacă oamenii ar avea putința să aleagă în clipa când vin pe lume, nimeni n-ar vrea rolul celui ce se chinuie și suferă. Toți ar dori un rol în care să comande și să conducă, fără să-și dea seama că, de fapt, ei joacă într-o piesă, deși se amăgesc că trăiesc cu adevărat. Dar eu, creatorul suveran, știu ce rol va juca cel mai bine fiecare și de aceea le voi împărți cu mâna mea. Tu! Da? Tu vei fi regele. Am dobândit onoruri, slăvit să fii. Femeia care ades înseamnă frumusețea omenească, tu. Doamne, ce noroc! Tu îl vei juca pe bogat, pe cel puternic. Așadar, mă nasc sub o stea norocoasă. Tu vei juca rolul țăranului. Asta e meserie ori trândăvie? Meserie e și e grea muncă. Atunci voi fi un muncitor prost, stăpâne. Pe viața ta nu-mi da mie această corvoadă, chiar de vrei să-mi dai pământuri întinse, fiindcă presimt că o să fiu un mare puturos. În sinea mea cugeți, stăpâne, că fiind eu de-abia venit pe lume, voi fi prost plugar și încă și mai prost arendaș, așa că până la urmă eu voi fi cel mai prost actor din această farsă. Dar cum tu, stăpâne, ești înțelept, o să-mi dai și talent pe măsura meseriei, ca astfel să-mi îngădui prostia și să-mi ții ascunsă puțin a mea minte. Dumnezeu dă boale, da, mai dă și leacuri. Ești drept și nu trebuie să mă plâng. Și cum îmi arăți dragostea ta iertându-mă, îmi voi juca rolul, Doamne, încetișor, ca să nu mă stenesc. Tu vei fi înțelepciunea. Mă socotesc norocoasă. Tu vei juca pe sărman, pe cerșetor. Eu tocmai mie îmi dai acest rol. Tu, micuțule, vei muri înainte de a trăi. N-am prea multe de învățat pentru rolul ăsta. În înțelepciunea mea am hotărât ca pe marea scenă a lumii să joace doar cel ce trăiește. Eu întruchipez dreptatea, potrivit căreia fiecare primește după merit. Și știu ce vi se cuvine fiecăruia. Dar de ce, Doamne, trebuie să joc eu rolul săracului în această farsă? De ce pentru mine ea trebuie să fie o tragedie și pentru ceilalți nu? Când mi-ai dat acest rol, oare nu m-ai înzestrat și cu un suflet, la fel cu sufletul celui care îl joacă pe rege? Nu ne-ai hărăzit cu aceleași simțuri, cu același fior care este viața? Și atunci, pentru ce rolul meu trebuie să fie atât de diferit? Dacă m-ai fi plămădit din alt lut și mi-ai fi dăruit un alt suflet, dacă mi-ai fi dat mai puțină viață, mai puțină simțire, atunci, da, ai fi avut destule motive, stăpâne. Dar așa, iartă-mă că-ți spun, îmi pare cumplită asprime să dai cuiva un rol mai bun, fără ca acela să fie mai bun. În această piesă e nevoie în egală măsură și de cel ce joacă bine rolul săracului cu dragoste, suflet și sârguință și de cel care îl joacă bine pe rege. Dar atât unul cât și celălalt sunt egali în fața mea când își termină rolul. Tu joacă-ți bine rolul și gândește-te că drept răsplată, la sfârșit, eu te voi face egalul lui. Și unul și celălalt vă veți primi răsplata de la mine după merit. Cu orice rol poți câștiga, fiindcă întreaga viață pe pământ e doar un spectacol.
Și când farsa se va termina, îl voi pofti să se ospăteze la masa mea pe cel care și-a jucat cel mai bine rolul fără să greșească deloc. Și în felul acesta amândoi veți fi egali. Dar spune-le, stăpâne, cum se numește această farsă? Poartă-te cum se cuvine și Dumnezeu va fi cu tine. E foarte important să jucăm bine și să nu greșim rolurile în această piesă cu un titlu atât de plin de tâlc. De asta trebuie să facem o repetiție înainte. Cum am putea să repetăm dacă înainte de a intra în scenă suntem fără lumină, fără suflet, fără viață? Dar cum o să putem juca piesa fără să repetăm? Mie mi se pare că săracul are dreptate, Doamne. Așa gândesc și eu, că, săracul și săranul sunt ca Tusea și Junghiu. Se știe că și într-o piesă veche, care s-a tot jucat, poți greși dacă n-ai mai repetat-o. Și atunci, dacă nu facem o repetiție cu farsa asta nouă, cum o să izbutim să o scoatem la capăt? Numai pricepând acum că atunci când cerul e judecător, trebuie să o scoți la capăt din prima încercare. Adică de când te naști până mori. Și dacă o să mai uităm vreo replică, ori o să greșim în joc? Ca să nu se întâmple așa ceva, aflați cu toții că legea mea va fi suflăr și vă va da tuturor îndreptări, de la sărac până la rege, atât celui ce greșește, cât și celui ce nu știe rolul. Legea vă va spune tuturor ce trebuie să faceți, ca să nu aveți motiv să vă plângeți de mine. Acum v-am înzestrat și cu putința de a alege voi înșivă între bine și rău. Și cum scena este pregătită, porniți, deci, să măsurați cu toții aceste două drumuri ale vieții. Atunci, ce mai așteptăm? Să mergem pe scenă. Să ne purtăm cum se cuvine. Stați! Iată, aici e pregătit totul pentru reprezentarea acestei farse aparente. Eu vreau purpură și aur. De ce purpură și aur? Pentru că joc rolul regelui. Prea bine. Ia-le. Mie dăm nuanțe de iasomie, trandafiri și garoafe, petală cu petală să se scuture și rază cu rază să se stingă pe-ntrecute toate florile de mai și toate luminile zilei. Să cadă răpus de invidie soarele când mă va privi și asemenea florii soarelui ce se rotește după el, dorind să-i vadă rumeneala din obraj, să fie chiar soarele floarea strălucirii mele. Așa de înfumurată te înfățișezi să joci pe scena lumii? Acesta este rolul meu. Care anume? Frumusețea omenească. Atunci fardurile și pomada să-ți estompeze orice umbră și cusururi, iar cristalul, carminul și omătul să te împodobească și să-ți dea strălucire. Oh, ce frumos! Risipesc în jur culori, flori, slujiți-mi drept covor, iar voi, cristale, vreau să-mi fiți oglindă, să-mi răsfrângeți în mii de ape strălucirea. Mie să-mi dați bogății, mulțumire și fericire, pentru că azi vin pe lume ca să trăiesc în belșug. Pentru tine am scormonit măruntaiele pământului, am scos tot aurul și argintul pe care le țineam ascunse, precum avarul comoara, sub 7 lacăte. Ce mândru și măreț mă simt cu atâtea bogății. Eu, pentru rolul meu, îți cer doar un petec de pământ pe care să trăiesc. Care este rolul tău? Înțelepciunea, dornică de învățături și resemnare. O, înțelepciune sfântă, tu primești posturi și rugăciuni. Ia acest veșmânt de călugăriță
și un bici, căci penitența va fi crezul tău. Dacă n-aș fi înțelepciunea, ți-aș cere mai mult. Dar așa, mă mulțumesc cu atât. Tu, micuțule, cum intri în scenă fără să ceri nimic pentru rolul pe care îl vei juca? Eu n-am nevoie de tine pentru cât am de trăit. O să mor înainte de a-mi juca rolul și o să exist pe lume doar cât voi trece dintr-o temniță întunecoasă în alta, la fel de întunecoasă pe care trebuie să mi-o dai ca mormânt. Și tu, Mârlane, ce ceri? Ia spune-mi, ce rol ai? Eu? E că nu vreau. După cum te porți, înțeleg că o să-ți câștigi pâinea cu mâinile, ca un dobitoc de țopârlan. Asta e nenorocirea mea. Atunci ia sapa asta. Asta? Păi asta o moștenesc de la Adam. Conul Adam, care a ajuns să învețe atâtea, ar fi foarte bine să știe că mulierea lui păcătuiește de prea multă curiozitate și să o lase să mănânce mărul fără ajutorul lui. Da, ca un aman nemilos va spune că ea l-a rugat și din pricina asta și-a jucat rolul la fel de prost ca și mine. De vreme ce am văzut că tuturor le-ai dat bucurii, plăceri și fericire, mie dă-mi necazuri, dă-mi suferințe, dă-mi nenorociri. Nu vreau purpura și laurii celui norocos și fericit, nici culorile celeilalte ale frumuseții și nici aurul și argintul bogatului. Eu îți cer doar niște zdrențe. Dar ce rol joci tu? Rolul meu este tristețe, zbucium, durere, milă, gemete și suferință. În rolul meu nu trebuie niciodată să dau ceva bun, ci întotdeauna trebuie să cer îndurare. Rolul meu este dispreț, ocară și rușine, foame, goriciune și cerșetorie, josnicie, amărăciune și scârbavnică nevolnicie. Și toate astea înseamnă sărăcie. Ție nu trebuie să-ți dau nimic, căci cel ce trăiește jucând rolul săracului nu primește nimic de la lume. Ba chiar mă gândesc să-ți iau și straile astea, fiindcă față de tine asta e datoria mea, iar tu trebuie să umbli gol. Așa e lumea asta. Pe cel care e îmbrăcat îl îmbracă și pe cel dezbrăcat îl dezbracă. Acum că avem în teatru toate rangurile, un rege cu întinse regate, o frumusețe în fața căreia simțurile înmărmuresc, da, eu sunt aceea. apoi bogați slăviți, Eu sunt. cerșetori nevoiași, țărani și oameni cucernici, gata să interpreteze personajele farsei, cărora eu le pun la dispoziție teatrul, costumele, podoabele de pomeni și ocări. Vino, divinule creator, să asiști la spectacolul pe care ți-l vor prezenta oamenii pe care tu însuți i-ai însuflețit. Dat fiindcă am organizat acest spectacol într-o slăvirea mea, am să-mi privesc trupa așezat pe acest tron, unde zilele mele sunt veșnice. Oameni care ieșiți din neant și faceți primul drum pe pământ într-un leagăn și intrați în pământ printr-un mormânt, aveți grijă cum veți juca piesa, fiindcă autorul vă privește din ceruri. Lăudați-l pe stăpânul cerului și al pământului, al soarelui, lunii și stelelor. Lăudați-i prea frumoasele flori ce sunt în semnele frumuseții pământului. Lăudați-i lumina, focul și gheața, chiciura și roa, iarna și vara și toate câte se află sub acest văl, căci în înălțimile cerești El este judecătorul binelui și răului. Nimic nu-mi sună mai frumos în gura oamenilor ca acest imn de slavă și de credință cântat de David ca să potolească mânia lui Nabucodonosor. Ei, cine va recita prologul astăzi?
Iată că legea, pe soclul ei înălțată, își face glasul auzit. Eu, care sunt legea iertării, deschid spectacolul de azi și pentru a-l îndrepta pe cel ce va greși, am aici pe hârtie textul măreței farse pe care domnia ta ai scris-o doar în 2 versuri. Iubește-ți aproapele și poartă-te bine și Dumnezeu va fi cu tine. După prolog, lege, rămâi aici să faci pe suflărul. Deci, atenție, începe piesa! Hai, vino să te plimbi cu mine pe aceste câmpii, ce sunt prea fericea țara lui Mai, sub dulcea mângâierea soarelui, ce dăruie strălucire, rază cu rază și culori, floare cu floare. Știi bine că niciodată nu-mi place să ies din casă și să rup gratiile tihnitei mele închisori. Pentru tine nu există decât viața austeră și supunere resemnată. Nu există nici când plăcere. Spune-mi, pentru ce a lăsat Dumnezeu florile dacă nu-ți bucuri mirosul cu dulcele parfum al miresmelor lor îmbătătoare? De ce a creat păsările care învieră slingușitor, sunt țitere de pene dacă urechea nu le aude? La ce sunt bune juvaierurile și veșmintele bogate dacă nu nutrești ambiția de a le rupe, pipăindu-le și purtându-le? La ce folosesc dulcile fructe când se coc atât de îmbietoare dacă nu le guști? Și în sfârșit, pentru ce a făcut Dumnezeu munții, văile, cerul, soarele și stelele dacă ochii nu se desfată cu ele? Mi se pare o mare nesocotință să nu te bucuri de toate minunile Domnului. Să te bucuri de ele doar ca să le admiri. Așa mi se pare drept și încăduit, și să-i mulțumești Domnului pentru ele. Să te bucuri de frumusețe, dar nu să te folosești de ea atât de rău, încât să crezi că a fost lăsată pe lume doar spre desfătare deșartă, fără să-ți mai amintești de Creator. Nu ies din casă. Am ales această credință în care să-mi trăiesc viața, fiindcă eu reprezint aici înțelepciunea. Iar eu de aceea reprezint frumusețea, ca să privesc și să fiu mereu privită. Scurt timp s-au înțeles bine frumusețea și înțelepciunea. N-ai decât să strângi părul sub năframă. Iubirea mea, în schimb, va întinde lațuri fermecate celui care de-abia știe ce e dragostea și inimii cele mai singuratice. Dintre acestea două, una și-a nimerit bine rolul, iar cealaltă l-a greșit. Ce-ar trebui să fac pentru a-mi folosi bine mintea? Ce-ar trebui să fac pentru a izbuti cu frumusețea? Poartă-te cum se cuvine și Dumnezeu va fi cu tine. Frumusețea n-auzi ce i-a spus suflărul. Fiindcă cerul mi-a dăruit din belșug averă și putere să le cheltuim fără grijă pentru desfătări. Nu-i nimic în jur să mi se pară bun și să nu-mi doresc. Pe masa mea să se afle orice viețuitoare ce aleargă, ori zboară iute. Patul meu să fie lăcașul lui Venus și prin urmare lenea, desfătările, lăcomia, invidia și ambiția să pună în stăpânire pe simțurile mele. Oi, Doamne, cine a văzut caznă mai cumplită ca a mea? Sfârtec pieptul celui ce mă hrănește, pământul, pentru că așa mi-a fost hărăzită hrana. Uite, sunt robul plugului care îi brăzdează chipul. Și asta e răsplata mea pentru roadele pe care mi le dă. Armele mele sunt secera și sapa și cu ele mă lupt.
cu sapa împotriva cioturilor și cu secera împotriva lanurilor. În lunile aprilie și mai sufăr de dropică, iar când n-am apă, sufăr și mai tare. Și încărcată cu dișme, răsplata acestui veac, arma țintește spre sărmanul țăran. Dar, fiindcă trudești asud, cine vrea să-mi cumpere roadele muncii, trebuie să le plătească la prețul pe care îl cer eu. Uite, nu vreau să țiu seamă de prețurile stabilite de o cărmuire. Și nu-mi plac deloc cei care atunci când cumpără îl învinuiesc pe vânzător că nu respectă prețurile hotărâte de cei de sus. Eu știu așa. Dacă anul ăsta nu plouă în aprilie și mă rog la Dumnezeu să nu plouă, grânele mele vor valora mulți ducați. Și astfel voi ajunge în ținutul ăsta asemenea lui Nabab din Carmel și toți vor avea nevoie de mine. Ce-aș mai putea face așa umflat în pene? Poartă-te cum se cuvine și Dumnezeu va fi cu tine. N-ai auzit ce ți-a suflat? Eu sunt cam tare de ureche uneori și... Până la urmă, ăsta tot perul o ține. Și nici că îi dau drumul. Din câți oameni trăiesc pe lume, cine a văzut mizerie mai mare ca a mea? Pământul ăsta este pentru mine cel mai moale și mai plăcut pat, căci, deși are drept baldachin tot cerul înstelat, e în buna voie a burniței și a arșiței. Foamea și setea mă chinuie neîncetat. Doamne, dă-mi putere să le îndor pe toate. Ce-aș putea face ca să-mi arăt bogăția? Ce-aș putea face ca să-mi îndur sărăcia? Poartă-te cum se cuvine și Dumnezeu va fi cu tine. Cum mă mai alină glasul ăsta. Cum mă mai obosește glasul ăsta. Priviți! Regele iese din grădinile sale. Ce suferință că nu se poate închina nimănui. Am să ies în cale, să-i stau în față, să văd dacă frumusețea mea îl va învinge și îl va dărui iubirii mele. Bă, eu am să rămân în spatele lui, să nu-i treacă prin cap cumva, văzând că sunt țăran, să mă potcovească iar cu niște dări, că albine nu aștept. Pentru câte ținuturi se află în această lume pământească, sunt strâmte hotarele întinsului meu imperiu. Eu sunt stăpânul absolut, supremul stăpân al tuturor pământurilor înconjurate de mare și al tuturor întinderilor luminate de soare. Vasalii imperiului meu mi se închină oriunde mă duc. Ce mai trebuie pe lumea asta? Poartă-te cum se cuvine și Dumnezeu va fi cu tine. Suflărul îi spune fiecăruia ce e mai bine să facă. Din mizeria mea privesc nefericit fericirea altuia. Regele, supremul stăpân pe pământ, se bucură de măreție fără să-și amintească măcar că eu aș avea nevoie de el. Femeia, grijulie să fie cât mai înfumurată, nu știe că în lume există nevoi și dureri. Călugărița, care își petrece tot timpul în rugăciuni, chiar dacă îl slujește pe Dumnezeu, îl slujește în pace și în păcare. Țăranul, dacă vine ostenit de la câmp, își potolește foamea cu o masă cinstită, chiar dacă nu-i bogată. Bogatului îi prisosește totul. Și doar eu, pe lumea asta, am nevoie azi de toți și de aceea mă îndrept azi spre toți, fiindcă ei pot trăi fără mine, dar eu fără ei nu. O să mă încumet să-i cer de pomană frumuseții. Miluiți-mă cu ceva, așa să vă ajute Dumnezeu. Spuneți-mi, pâraie limpezi,
Voi ce-mi slujiți drept oglindă, ce podoabe îmi stau mai bine. Nici nu mă vedeți. Prostule, nu vezi că în zadarii ceri? De ce să aibă grijă de tine cineva care nu s-a îngrijit pe el însuși? Atunci să-i cer de milă bogatului. Faceți-vă milă și pomană, domnia voastră. Da ce? Nu mai sunt porți la care să bați? Dai buzna așa peste mine. Ai fi putut să rămâi să cerșești din prag. Nu să vii până aici să mă plictisești. De ce sunteți așa aspru cu mine? Hai, care-te de aici, cerșetor obraznic. Cine risipește atâtea bogății pentru plăcerile lui, nu dă un bănuț de pomană. Nu! Ăștia sunt zgârcitul și săracul din parabola Sfântului Luca. Fiindcă sărăcia n-are legi și temeiuri, am să mă încumet să-i cer de pomană chiar regelui. Mărite stăpâne, miluiți-mă! De asta se ocupă mai marele capelanilor mei. Regele și-a liniștit conștiința cu slujitorii lui. Țărane, de vreme ce prin binecuvântarea Domnului pentru un bob semănat primești înmiit, fă-ți pomană și de sărăcia mea. Da? Păi dacă Dumnezeu îmi dă mit, apoi să știi că pentru asta am arat și am semănat din greu și am vărsat multă sudoare. Ia spune, bă, nu ți-e rușine? Dita mai flăcău să cerșești. Muncește, ce dracu, nu umbla de colo-colo ca o haimana. Dacă n-ai ce mânca, na, pune mâna pe sapă asta și câștigă-ți pâinea. Dar în farsa asta eu joc cu rolul săracului, nu pe cel al țăranului. Amice, să știi că autorul nu ți-a cerut rolul ăsta doar să cerșești și să trândăvești. Că adevăratul rol al săracului e să trudească și să asude. Doamne ajută, dar negru, mai ești la suflet, frate. Și tu mare pomanagiu. Miluiți-mă, domnia voastră, cu ceva. Ia pâinea asta și dă-mi iertarea ta. Oh, Doamnă, domnia voastră trebuia să vă faceți pomană cu mine, dându-mi o pâine, pentru că pâinea care ne hrănește pe toți e sfântă. Măicuță! Ce s-a întâmplat? I s-a făcut rău măicuței. Am să o ajut eu. Mulțumesc, majestate. Așa trebuie, pentru că nimeni nu mă poate ajuta ca voi. Eu aș putea să îndrept greșelile pe care le văd foarte bine, dar am înzestrat pasiunile omenești cu judecată superioară ca să se descurce singure și astfel să poată primi răsplata mea pentru faptele lor. Așa că îi las pe toți să-și joace liber rolul, iar eu mă mulțumesc să-l privesc pe fiecare în această învălmășală unde se agită toți la oaltă și să le spun doar atât prin gura legii mele: poartă-te cum se cuvine și Dumnezeu va fi cu tine. V-am avertizat pe fiecare în parte și pe toți la un loc cu vorbele mele. De acum veți fi vinovați de greșelile voastre. Iubește-ți aproapele și poartă-te bine și vei fi răsplătit cum se cuvine. Deoarece această viață este un spectacol și mergem cu toții pe același drum, pentru ca drumul să ne fie cât mai ușor tuturor, hai să povestim câte ceva. Lumea nici n-ar putea exista dacă oamenii n-ar vorbi unii cu alții. Să spună fiecare o poveste. Nu, mai bine să spună fiecare ce gândește, ce vede în închipuirea lui. Eu îmi văd împărăția fără de hotare, măreția, gloria, slava mea, pentru a cărei strălucită și felurită înfățișare natura a lucrat cu multă grijă. Stăpânesc ca stele semețe și frumusețea s-a născut ca vasala mea. Umilința unora și bogăția altora nu depind decât de bunul plac al ursitei. Și pentru a ține în frâu un monstru atât de nemai văzut, atât de puternic, rog cerul să se îngrijească de fericirea mea.
să-mi dea înțelepciune ca să pot să conduc, fiindcă e cu neputință să pot supune cu un singur jug grumazul atâtor supuși. Privește-l, stăpâne, îți cere știința de a cârmui precum Solomon. E timpul ca trufia să-ți lepezi, rege peste pieritoare părății, căci pe marea scena lumii rolul tău se și sfârși. Dacă rolul meu s-a terminat, trebuie să ies din scenă, dar încotro să o iau? Pe poarta asta pe care am venit nu mă pot retrage din nenorocire, pentru că acolo e leagănul. Ce cumplit e să nu poți face un singur pas spre leagăn. Toți pașii mă poartă numai spre mormânt. Râul care-i braț de mare poate să fie iarăși mare. Fântâna ce s-a ivit din râu poate ca să fie iarăși râu. Pârâul care s-a rostogolit din izvor poate să fie iarăși izvor. Și omul ce s-a ivit din însăși ființa sa să fie doar pământ, dacă nu mai poate fi ce-a fost. Ce nedreptate! Dacă rolul meu s-a terminat, iartă-mi greșelile, suprem și divin autor. Regele și-a încheiat bine rolul cerând iertare. Ce păcat! Vasalii, fastul, măreția sunt lipsite acum de regele lor. Da, și să nu-i lipsească ogorului ploaia în luna mai când are nevoie, că dacă vântul ne suflă în pânze, o să o ducem noi bine și fără rege. Oricum e o mare durere. Și o mare încurcătură. Ce o să ne facem fără el? Hai să ne întoarcem la conversația noastră. Ia povestește-ne tu, frumusețea. Da? Ce vezi în închipuirea ta? Iată ce văd. Ce repede l-a uitat cei vii pe cel care a murit. Mai ales că răposatul le-a lăsat ceva avere. Îmi văd frumusețea splendidă și pură și nu-l invidiez pe rege. Și nu vreau victoriile lui, fiindcă frumusețea mea îmi asigură o împărăție și mai strălucitoare, pentru că dacă regele încearcă să-și facă vasali oamenii, eu subjug sufletele și mai cuget, pe bună dreptate, că împărăția mea e prima între toate, fiindcă în suflet împărățește frumusețea. Nu-și aduce aminte de Ezechiel care povestește cum trufia a schimbat frumusețea în urâțenie. Toată frumusețea omenească e o floare timpurie și acum vremea-i să se ofilească cum zorii mor când noaptea lor învie. Un cântec trist spune că frumusețea trebuie să moară. Să nu moară, să nu moară, să revină la primii ei sori. Dar, vai, nu se află trandafir alb sau roșu, care după ce și-a desfăcut petalele la mângâierile soarelui să nu piară. Niciunul nu se ascunde din nou în lăuntrul bobocului verde. Dar ce contează că florile
scurtă ca îndoarea zorilor, se ofilesc sub mângâierea caldă a soarelui aurit. Oare se poate compara cu mine floarea pentru care a fi și a nu fi sunt unul și același lucru? Nu, pentru că eu sunt o floare frumoasă, cu o viață atât de lungă, încât soarele, dacă m-a văzut născându-mă, oricum nu-mi va vedea sfârșitul. Dacă sunt nemuritoare, cum pot să pierd? Ei, ce spui, voce? A sufletul ție nemuritor, dar trupul firav lujer pieritor. Da, nu prea mai am ce spune. Am ieșit din acel leagăn și mă îndrept spre acest mormânt. Tare rău îmi pare că nu mi-am jucat rolul mai bine. Da, sufletul ție nemuritor, dar trupul firav lujer pieritor. Și-a încheiat frumos rolul, căci a sfârșit prin a se clăi. Ce păcat! Veșmintele strălucitoare, juvaierurile și mândrețea sunt lipsite acum de frumusețe. Ce nu ne lipsească pâinea, vinul, carnea și purcelul de Crăciun, că frumuseții nu o să-i duc eu dorul. Oricum e o mare tristețe. Și o mare milostenie. Ce o să ne facem acum? Ne întoarcem la conversația noastră. Păi când mă duc eu la câmp, frământat de griji, privesc așa, fără teamă, arșița și frigul neprielnic. Dar îmi dau seama cât de lipsit de grijă e sufletul, mereu la căldurică înăuntru. Și îl învinovățesc, fiindcă aduce mulțumiri pentru recolta cea nouă câmpului ce poartă grânele, nu Domnului care îi le dă. Cine își dă seama că e dator, e aproape gata să-și arate recunoștința. Mă înclin în fața acestui țăran, deși m-a mustrat mai înainte. Norocul muncii tale a sosit, pe altă goară o să fii vestit. Știe doar Domnul ce ți-e harozit. Las divin, dacă mi îngădui să fac recurs, după ce ai pronunțat această sentință, mă voi înfățișa Tribunalului Suprem. Sau nu-mi cere să mor la vremea asta. Așteaptă un moment mai bun, măcar să-mi las gospodăria în ordine. Asta fiindcă sunt un țăran blestemat, cum am mai zis. Și cum o spune și via mea, fiecare scaiete și fiecare floare. Căci bălăriile sunt atât de înalte, încât cel ce le privește ceva mai de departe nu știe sigur dacă acolo e un lan sau o vie. Pe când grânele vecinului cresc înalte și bogate, ale mele sunt pitice că de-abia răsar din glie. Acum, cine aude vorbele astea o să zică iute că dimpotrivă, cum câmpul nu mi-a dat roade, e tocmai bun momentul să mor. Dar eu îi răspund, dacă moștenitorul nu împlinește ce e scris în testamentul părinților lui, chiar când aceștia îi lasă multe roade, ce o să facă atunci când nu moștenește nimic? A, stăpâne? Dar cum nu e vremea de glume, că o voce a spus pe aici, pe undeva, că o să mor. Iar mormântul, iacă, și-a și deschis gura să mă înghită. Acum, dacă nu mi-am jucat rolul potrivit cu îndatoririle mele, apoi îmi pare rău că nu-mi pare rău, că nu sufăr foarte tare. Asta-i. La început l-am socotit sopârlan, dar prin felul cum a sfârșit, mi-a arătat cât de neștiutoare sunt. Bine a încheiat țăranul. Sapele, plugurile, țărâna, oboseala și sudoarea sunt lipsite de acum de țăran. Și ne-a lăsat mâhniți. Ce păcat! Ce tristețe fără margini. Ce o să facem acum? Ce să facem? Ne întoarcem la conversația noastră. Și ca să fiu și eu la fel cu ceilalți, o să vă spun
ce gândesc eu. Cine nu rămâne uimit văzând că viața e ca o floare ce se naște odată cu zorii și piere odată cu întunericul. Și dacă tot e așa de scurtă, să ne bucurăm din plin de viața noastră atâta timp cât o avem. Pântecele să fie Dumnezeul nostru. Să mâncăm, să bem și să ne veselim. Că acuși o să murim. Acesta e un gând păgân, așa grăita și Isaia. Cine urmează acum? Eu, săracul de mine. Să piară, stăpâne, ziua în care m-am născut și noaptea rece în care am fost zămislit într-o marea mea suferință. Prefacă-se în întuneric ziua aceea și să nu mai strălucească lumina soarelui peste ea, să o cuprindă întunericul și negura să o înspăimânte, să fie o noapte veșnică, să piară din an, să nu mai fie numărată printre luni, să se întunece stelele și luna din amurgul ei, în zadar să aștepte lumina și soarele să nu mai vadă genele zorilor zilei. Și nu mă plâng așa, Doamne, pentru că sunt disperat văzând în ce stare mă aflu, ci fiindcă socotesc că m-am născut din păcat. Bine și-a mai ascuns disperarea, precum Iov, blestem în ziua, a blestema păcatul. Ce o să mă fac? Ai, ce veste bună! Glasul acesta care ne-a chemat nu te îngrozește? Ba da! Și nu o să încerci să fugi? Nu! Fiindcă e o patimă firească a sufletului să te îngrozești, patimă de care, de-ar fi om, s-ar teme și Dumnezeu, cât e El de Dumnezeu, dar ar fi zadarnic să fug. Căci dacă la auzul ei puterea n-a fugit să se adăpostească, frumusețea n-a fugit să ceară ajutor puterii, unde ar putea să fugă sărăcia? Dimpotrivă, eu îi aduc mii de mulțumiri, pentru că astfel, odată cu viața, se va sfârși și suferința mea. Cum? Și nu-ți pare rău să părăsești scena asta? Cum nu lasă în urma mea nicio bucurie, plec de bunăvoie. Iar eu plec negru de supărare, fiindcă-mi las inima în averea mea. Ah, ce bucurie! Ce tristețe! Ce suferință! Ce pedeapsă! Cât de deosebiți sunt bogatul și săracul în clipa morții. Acum, într-adevăr, n-a mai rămas decât eu pe scenă. Întotdeauna pe scena mea dăinuie cel mai mult înțelepciunea. Ea cu adevărat nu poate pieri, dar eu da, fiindcă eu nu sunt înțelepciunea, ci doar o ființă care a ales această cale. Și mai înainte de a auzi glasul care să mă cheme, eu o să o iau înaintea vocii mormântului, căci m-am îngropat de mult de vie. Și astfel pun capăt astăzi farsei pe care o va scrie mâine Creatorul. Îndreptați-vă pentru ziua de mâine, voi ce-ați văzut greșelile de azi
îndreptați-vă pentru ziua de mâine. Voi ce-ați văzut greșelile de Am făgăduit pedeapsă și răsplată celor ce vor juca mai bine sau mai prost. Și acum veți vedea ce răsplată și ce pedeapsă vor primi. Scurtă a fost piesa, dar când n-a fost scurtă farsa acestei vieți, mai cu seamă pentru cel ce înțelege că toată viața nu e decât o simplă trecere dinspre intrare spre ieșire. Toți părăsesc scena reduși la materia primară, fără înfățișarea pe care au avut-o și de care s-au bucurat. Așa că trebuie să le iau la toți cu grijă podoabele pe care le-am încredințat fiecăruia ca să arate bine în spectacolul de pe scenă, pentru că le-am dat numai pentru durata reprezentației. Așa că o să mă așez în ușe și o să fiu atentă să nu-mi treacă nimeni pragul fără să lase podoabele primite. Țărână să plece de la mine, căci țărână au venit. Hei! Da. Ia spune, tu, care îmi cazi primul în mână, ce rol ai jucat? O, lume, ai uitat atât de repede cine am fost? Ce a fost? Lumea uită. Am fost cel ce poruncea peste tot ce aurește soarele, îmbrăcat în lumină și strălucire, de când se naște în brațele aurorei până ce cade în brațele întunericului. Am poruncit, am judecat, am stăpânit multe regate. Am aflat, am moștenit, am dobândit multă slavă. Am văzut, am zămislit gânduri înțelepte. Am avut, m-am bucurat, am câștigat nenumărate victorii. Am creat, am ridicat în rang, am protejat mulți favoriți. Am făurit, am scris, am lăsat multe istorii. Am îmbrăcat, am purtat, m-am încins cu purpură, sceptre și lauri sub bogate baldachine. Acu lasă-le, înapoiază-mi coroana, uită-ți maestatea și pleacă. Persoana ta să dispară goală din farsa vieții. Purpura de care faci atâta paradă în vorbele tale va fi îmbrăcată de altul în curând, căci din mâinile mele neînduplecate nu vei mai primi coroană, purpură, sceptre și lauri. Bine, dar tu mi-ai dat aceste podoabe atât de dragi. De ce îmi iei tot ce mi-ai dat? Pentru că nu ți le-am dat, ți le-am împrumutat. Au fost ale tale numai cât timp ți-ai jucat rolul. Lasă-mi pentru alții regatele, maestatea și fala care le-ai avut. Cum? Îmi cer să-ți dau faima mea fără să-mi dai nimic în schimb? Dar cu ce folos mă aleg eu că am jucat pe scena lumii rolul regelui? După câte știu, creatorul, autorul farsei de azi, va avea grijă să-ți dea o pedeapsă sau o răsplată, după cum ai jucat, prost sau bine. Pe mine nu mă privește acest lucru. Eu trebuie doar să-ți iau costumul pe care l-ai purtat, fiindcă mă vei părăsi așa cum m-ai întâlnit. Ei tu, ce rol ai avut? Grația și frumusețea. Ție ce ți-am dat? O frumusețe perfectă. Și unde e acum? În mormânt. În fața acestor vorbe rămâne uluită însăși măreața fire, văzând cât de puțin durează frumusețea și că nici nu poate să se întoarcă acolo de unde a purces, căci iată, vreau să o redobândesc și nu pot. Nu mai ai nici tu și nu o pot lua înapoi nici eu. Regele mi-a lăsat rangul său, gloria, măreția, dar frumusețea nu o pot căpăta înapoi, căci frumusețea piere odată cu stăpânul ei. Privește-te în oglinda asta. M-am privit deja. Unde sunt frumusețea și grația pe care ți le-am împrumutat? Dă-mi-le înapoi! Totul s-a mistuit în mormânt. Acolo au rămas
culorile și nuanțele. Acolo s-au topit iasomia și mărgeanul. Acolo și-au dat viața trandafirii, florile. Acolo s-au spart fildeșul și cristalul. Acolo s-a sfârșit cu iubirea și frumusețea. Acolo s-au stins splendorile, strălucirea. Acolo nu vei mai găsi nici umbre, nici lumini. Ei, tu, țopârlane, ce rol ai jucat? Dacă sunt țopârlan, oricât te-ai mira, trebuia să joc rolul unui țăran, nu? De vreme ce cu stilul tău plin de fumuri îi spui așa celui ce lucrează pământul. Eu sunt cel pe care curteanul și boierul îl tratează întotdeauna cu tot disprețul și cu vorbe grele. Și asta mă mâhnește cel mai mult, cel căruia toți îi se adresează ca unii slugi și îi spun tu. Înapoiază-mi ce ți-am dat. Dar ce mi-ai dat? Ți-am dat o sapă. Ei, frumoasă podoabă. Bună rea, trebuie să o înapoiezi. Poftim. Cui nu-i se sfâșie inima văzând că nu poți pleca de pe lumea asta nenorocită, unde e atâta lăcomie mărșavă, nici măcar cu o sapă prăpădită care ți-a mâncat sănătatea. Voi cine sunteți? Eu sunt cel ce n-ar vrea să te părăsească niciodată. Și cel ce a dorit întotdeauna să te părăsească. Cum se face că voi doi ați năzuit atât de diferit? Eu pentru că eram bogat și puternic. Eu pentru că eram sărac și nefericit. Bogatule, scoate toate podoabele tale și înapoiază-mi-le. Eu n-am ce-ți înapoia. Uite ce motiv bun să nu fiu obligat să-mi pară rău că părăsesc lumea. Micuțule, ia spune, tu care ai venit în teatru ca să-ți joci rolul, de ce n-ai apărut în spectacolul nostru? Pentru că mi-ai luat viața înainte să apuc să trăiesc și m-ai trimis prea repede în mormânt. Îți las acolo tot ce mi-ai dat. Tu, măicuță, când ai bătut la porțile vieții, ce podoabe ai cerut pentru tine? Am cerut o credință, supunere, veșminte de călugăriță și abstinență. Dă-mi-le totuși, să nu poată spune nimeni că cineva nu mi-a înapoiat podoabele împrumutate. Nu vreau să ți le înapoiez. Nu vreau să rămân în lumea asta jertfe și suferințe. Am să le iau cu mine, pentru ca patimile mele să întreacă propriile-ți patimi. Asta este o faptă bună. Nu pot lua înapoi faptele bune. Doar ele singure se salvează pe lume. De n-aș fi stăpânit atâtea regate. De n-aș fi dorit atâta frumusețe. De n-aș fi avut niciodată atâtea bogății. Ne-aș fi muncit, Doamne, mai cu sârg. E prea târziu. Omul când moare, și asta să nu vă mire, nu mai poate dobândi merite. Și acum că am recăpătat auguste ranguri, că am arătat cum dispar frumusețea și perfecțiunea, că am zădărnicit orgolioasa vanitate, că am făcut să fie deopotrivă sceptrul cu sapa, treceți pe scena teatrului adevărului, căci acesta de până acum a fost teatrul închipuirii. De ce? De ce te desparți de noi altfel decât ne-ai primit? Judecata ne învață că atunci când un om primește ceva, ține palmele în sus, foarte atent la bunul său. Când aruncă un lucru cu dispreț, le întoarce în jos. Tot așa leagănul, când stă cu fața în sus, îl primește pe om. Dar același leagăn, întors cu fața în jos, îi este omului mormânt. Leagăn v-am fost când v-am primit și mă despart de voi ca mormânt. Dacă lumea ne zvârle atât de nemiloase de la sânul ei, să mergem, dar, la ospățul acela mare cu care ne cinstește autorul pentru munca noastră. Și tu-ți bați joc de puterea mea și vrei să mergi înainte. Atât de iute te-a lăsat memoria, cercetor mizerabil. Ai uitat când mi-ai fost supus? Odată ce ți-ai terminat rolul, acum în culisele mormântului, nu ale teatrului lumii, suntem egali
și nu mai contează ce-ai fost. Ai uitat că ieri mi-ai cerut pomană? Dar tu ai uitat că nu mi-ai dat? Ai uitat respectul pe care mi-l datorezi pentru că am fost mai bogată și mai frumoasă. Aici, în aceste culise, suntem toți deopotriva. Toți înfășurați doar într-un giulgiu sărăcăcios. Nu ne prea deosebim unii de alții. Hei, țărane, vei înainte? Ia lasă, dă mai grozăvia atâta, că mort acum ai rămas doar umbra soarelui care ai fost odată. Nu știu de ce, la gândul că o să-l văd pe autor acum, mă cuprinde teama. Autor al cerului și al pământului și al întregii tale trupe care a jucat această scurtă farsă a vieții omenești, poftește la marele ospăț pe care ni l-ai oferit. Această masă pe care se află pâinea adorată de ceruri și venerată de iad vă așteaptă. Dar acum trebuie să aflăm cine se va ospăta alături de mine. Așa cum am făgăduit, nu vor urca lângă mine cei ce n-au izbutit să joace bine rolul. Să vină dar să se ospăteze cu mine săracul și călugărița, care, deși nu vor putea mânca pâinea aceasta fiindcă au părăsit lumea, se vor hrăni slăvind-o, căci se cuvine să fie slăvită. Fericitul de mine! Oh, cât aș mai îndura și alte suferințe și amărăciuni, căci iată, suferințele îndurate pentru cel de sus îți aduc până la urmă slava. Eu care am împlinit atâtea canoane bisericești, sunt în culmea fericirii, pentru că am izbutit să o fac atât de bine. Aici e fericit cel ce plânge, mărturisindu-și greșelile. Eu, Doamne, în măreția mea regală, nu ți-am cerut iertare? Pe mine, de ce nu mă ierți? Frumusețea și puterea vor urca și se vor așeza de asemenea la masa mea, da, deoarece s-au căit pentru îngânfarea lor, dar nu acum. Da. Și va fi poftit la ospățul meu și țăranul. Eu. Care, deși nu ți-a dat de pomană, sărmane cerșetor, n-a făcut-o nu pentru că n-a vrut să-ți dea, ci din înțelepciune creștinească. Iar dojana aceea, în felul ei cu tâlc, era menită să te facă să te ajuți singur. Da, într-adevăr. Doar ăsta mi-a fost gândul, Doamne, că eu niciodată nu le-am avut la suflet pe haimanale. De asta vă răsplătesc, fiindcă ați cerut îndurare căindu-vă pentru greșelile voastre. Dar mai înainte, toți trei, tu, frumusețea și regele, veți mai avea de îndurat doar trutnica așteptare din purgatoriu. Autor divin, pe când eram în plină suferință, regele mi-a întins mâna. Acum iată, eu întind eu. Eu îl iert de pedeapsă dacă virtutea și credința pun chezășie pentru el. Și fiindcă și el a trăit cu speranța iertării, să zboare veacul, să alerge timpul. Dacă nu mi-am greșit rolul, pe mine de ce nu mă răsplătești, atotputernice stăpân? Pentru că prea puțin l-ai nimerit. Așa că nici nu te răsplătesc, nici nu te pedepsesc. Orb ești și n-ai cum să te bucuri de răsplată, căci
La urma urmei, te-ai născut din păcat. Acum mă aflu ori ca într-un somn în mijlocul nopții înspăimântătoare, unde ajung sufletele copiilor morți înainte de a fi botezați. Am rămas numai eu. Trebuie să mai apropii, că n-am unde să mă ascund de judecata lui aspră. Mărite autor, Cum îndrăznești să mi te adresezi așa? Deși sunt autorul tău, ar trebui să te rușinezi spunând-o, fiindcă tu nu vei rămâne lângă mine. Puterea mea te dă afară din trupă. Coboară acolo unde te va chinui veșnic firea ta ambițioasă, în mijlocul durerilor și suferințelor. vai mie, vai, învăluit în pare de pot mă prăbușesc târându-mi umbra acolo unde stânci grele, îmi vor strivi mădularele în alcovuri de beznă, vai! Mă bucur de nesfârșită slavă. Eu aștept fericită să o dobândesc. Frumusețe, cu dorințele tale nu să ai parte de răsplata mea. Pentru că în ochii voștri stinși se citesc ultimele 4 popasuri prin care trece omul: moartea, judecata de apoi, iadul și slava raiului. Frumusețea și țăranul să urce acum și să se așeze la această masă, fiindcă merită și ei slava cerului pentru truda lor. Ce mângâiere! Ce ușurare! Ce ușurare! Și acum, îngerii din ceruri, oamenii pe pământ și diavolul în iad, toți să se închină în fața acestei pâini. Și în iad, în cer și pe pământ să se audă în același timp glasuri dulci, armonioase și sonore, care să o proslăvească. Imnul meu ar vrea să zboare către orice muritor. Învățați că întreaga viață e un joc privit de Domnul. Căutați carolul vostru împărțit de Creator, să-l jucați cum se cuvine. Tatăl nostru, cel din ceruri, priveghează teatrul lumii. Faceți pururi, faptă dreaptă, și atunci Domnul e cu voi. Căutați carolul vostru împărțit de Creator, să-l jucați cum se cuvine. Căutați carolul vostru împărțit de Creator, să-l jucați cum se cuvine.